De ce nu a votat PNL preluarea acelui, cumpărarea acelui imobil? Acel imobil despre care s-a discutat ieri în ședința de Consiliul Local aparține unui fost institut. Este în zona Rulmentul. Știu că domnul Coliban are o apetență deosebită pentru a cumpăra imobile. Probabil că își dorește ca primăria să se transforme în agenție imobiliară. Dar eu cred că trebuie să fim foarte responsabili în ceea ce privește cheltuirea banului public. De ce spun asta? Pentru că va fi un an greu, este un an cu tăieri, iar bugetul municipiului Brașov trebuie să se ducă către lucrurile cu adevărat importante și nu neapărat către tot felul de hale dezafectate care trebuie să renovate. Dar argumentul cel mai bun cred că îl reprezintă faptul că avem platforma industrială Rulmentul, 51 de hectare. 51 de hectare înseamnă 500.000, jumate de milion de metri pătrați. Acum, eu aș vrea să îl întreb pe domnul Coliban, dacă într-o familie ai 50 de saci de cartofi, te duci să mai cumperi o pungă cu 2 kg de cartofi? Cam așa este și aici. Vă spun sincer, avem 51 de hectare unde putem să facem, și a fost o idee pe care noi am transmis-o, inclusiv un campus educațional, pentru că tractorul are nevoie de asta. Trebuie să înțelegem că din 51 de hectare avem suficient spațiu să facem atât parc cât și alte funcțiuni care să aducă un plus și un beneficiu Brașovului și brașovenilor. Cum să luăm o clădire lângă 51 de hectare unde avem o grămadă de hale? Știți bine că platforma Rulmentu are atât teren cât și hale. Deci, efectiv, nu vedem care este rostul acestei achiziții, doar dacă în spate, bineînțeles, nu există alte dorințe sau alte înțelegeri. Din punct de vedere logic și al banilor, să cumperi o hală și un teren de 1000 și ceva de metri pătrați, când tu ai 500.000 de metri pătrați și hale, ar putea fi interese imobiliare? Prelundul primăria nu neapărat, dar probabil că acel spațiu poate fi dat, la fel cum s-a insistat, o să ne trezim că acel spațiu poate fi dat către ce știu ce ONG sau mai știu eu ce altă idee poate să aibă. Reiterez ideea de a fi conștienți în ceea ce privește cheltuirea banului public și de aceea observ ușurința cu care domnul Coliban se aruncă în a cumpăra diverse imobile, în condițiile în care mai încolo, peste drum, în cartierul Tractorul, oamenii stau în praf, umblă pe pietre, nu au trotoare, dar noi vrem să cumpărăm tot felul de clădiri dezafectate. În condițiile în care avem, slavă Domnului, clădiri și teren tot acolo.